Unii ar spune că să treci farmhouse este foarte greu, mai ales singur. Dar, o să facem aici un mic tutorial cu Richard Clark. Cum să joci farmhouse profesional, bineînțeles. Prima dată trebuie să te uiți pe unde s-ar putea afla power switcher-ul. Aparent se află în ultima cameră în stânga, gen după bucătărie, ultima cameră, cum ar fi utilities sau, da, utility, parcă se numește. Trebuie să dai prima dată drumul la curent, bineînțeles. Și după aia poți să cauți foarte mai liniștit. Ok? Asta o să și facem, o să mergem repede. O să dăm drumul la curent aici, frumos nici afară. I-am băsănică și aici. Osul, de regulă unde se află fantoma, osul se află și de regulă fantoma prin apropiere. Asta e un lucru bine de știut. Ok, am dat drumul la curent. Va trebui să aprindem câteva lumini principale. Nu pe toate, dar câteva principale. Cum ar fi asta de la foyer? Așa. Și asta de aici. Bun. Acum avem cale liberă să aprind și lampa aceasta ca să fie treaba. Avem cale liberă să descoperim fantoma. Pentru că ne va ajuta lumina pentru sanity, bineînțeles. Ok. Give me a sign. Do something. Richard Clark. Give me a sign. Richard Clark. Give me a sign, Richard. În bucătărie nu cred că oprim momentan, nu? Apare nu. Nu pare să-mi dea vreun semn fantoma pe aici prin bucătărie. Cred că este sus fantoma, bineînțeles. Mereu a fost sus. O să aprind și sus lumini așa principale. Cum ar fi... Uite unde un întrerupător. Perfect. Richard Clark, give me a sign. Richard Clark, give me a sign. Do something. Where are you? Don't be shy, Richard Clark. Just give me a sign. Arăgați cu butele, lai. Ia uite câte butele au românii ăștia. Richard Clark, give me a sign. Ok. Richard Clark, give me a sign. Richard Clark, where are you? Give me a sign, Richard Clark. Hai să mă învăț o șmecherie. În momentul în care fantoma este foarte timidă și nu vrea să dea semne, poți să o descoperi prin două metode. Prima metodă este să te duci cu un termometru, să verifici care e cameră și unde este temperatură foarte scăzute, înseamnă că în locul acela este fantoma. Și a doua metodă care este preferată de către mine, bineînțeles, este următoarea. Două momente. Uităm la sanity. Sanity-ul este foarte bun. Va trebui să luăm o lumânare și vom sta cu această lumânare în casă pentru a nu ne scade sanity-ul și în așa mod nici dacă a prins toată lumea prin casă nu este un lucru bun pentru că se va declanșa switcher-ul de curent și se va întrerupe lumina. Așa că o lumânare cel puțin nu-ți va scade sanity-ul și nu trebuie să dai drumul toate luminile din casă, astfel încât switcher-ul va rămâne pozitiv. Și astfel încât trebuie să asculți foarte atent acum. Nu avem termometru, nu avem EF. Ați auzit? Sus e. E sus. Aici este fantoma. Aici este. O să pun aici lumânarea și o să duc un termometru ca să-mi confirme, bineînțeles. S-a mișcat foarte bine, că e și harta mică, ce-i drept.
O să iau un termometru. Tocmai la Sanity. Sanity-ul a rămas la fel, dar totuși o să iau o pastilă pentru a nu fi probleme. În caz este un demon, în momentul când scade de 80%, demonul atacă. Și de-aia. Am luat și, bineînțeles, o pastilă ca să fiu full. Să vedeți că e în dreapta acum fantoma. Ia să vedem, sus în dreapta, la etaj. Dăm drumul la termometru, repede. Ce vă zicea? Este aici. 17. 11. Promițător. Dar unde am văzut temperaturi foarte scăzute? O fi în foaier. Nu, cred că a rămas termometrul de afară, gen. Da, mă, aveam temperaturi așa scăzute. Nu. Nu este aici. 13. Nu, sus este sigur. M-am lucrat sigur, este sus. Uh, 16. 18. 12. Perfect. 16, nu. Mai bine 16. Minus 8. Deci exact în locul unde am auzit fantoma. Aici este. A aruncat din oriceva. Deci exact în locul unde am auzit fantoma. Că a tropit parchetul. Nu știu exact ce s-a auzit. Deci foarte atent. Trebuie să ascult foarte atent în jocul acesta. Deci este în camera aceasta. Bine de știut. O să mă duc repede să aduc alte lucruri. Ce rulotă, băieți. Ne dăm la Sanity foarte repede. Sanity este foarte bine. Nu da, dar mi-e frică de un demon, pentru că am văzut că are freezing, bineînțeles. Temperatură sub 0. Și ar putea să fie un mic demon. Să sperăm că nu este un demon, pentru că dacă este demon, o să ne dea hand unul după altul și nu vrem asta. Hai, dăm o sferă, dăm, nu știu. Bine că prostia e că am pus bate lanterna foarte bine aici. A rugat ceva chiar aici așa. Bine ar fi să aducă MF-ul. Stai așa. Ok, ți-am pus și care, ți-am pus și dos. O să iau lanterna și ia să vedem cu MF-ul. A aruncat ceva chiar când era lângă mine. Asta e cam o caracteristică de Oni sau de Poltergeist. Și ai sens și lumânare aparent. Trebuie să prind lumina ca să văd. Ce ai aruncat? Ce ai aruncat și unde ai aruncat, mamă, cât mai toporul? S-a terminat dacă dă cu stamine. Ești în camera asta cumva? Nu, nu pare să fie nimic aruncat pe aici, nu? Nu. Bă, aici nu a aruncat. Deci am auzit ceva în zona asta. Și aici nu pare să fie aruncat absolut nimic. Deci, nu știu exact. Ok. Freezing cu așa. Să mă gătesc o dată cu termometru ca să fiu sigur înainte să mă duc în rulot. O care temperaturi prea mari. Te-ai blocat aici? 21, 17. Minus 8. What the fuck? De ce a crezut? Freezing aici. Aici este fantoma. Bine că am controlat cu termometru că mă păcăleam. Pun aici. Pun și cartea. Pun și cartea și bineînțeles că pun și lanterna nu mai iau. Sau să o iau? O iau. O iau ca să, în caz de un atac ceva, să știu pe unde să fug. Hai să vedem un dos sau o sferă, ceva, nimic.
Nu pare să bani sfere nici doți. Asta e cam îngrijorător, după părerea mea. 70 mai au pastile, mă duc să vă da amprente repede. O să lansez repede și un crucifix acolo. Nici dozi, nici sferă. Îngrijorător. Tare mega un demon. Dacă e demon trebuie să ții cu sanity-ul constant. Și n-am găsit itemul special. A scris în carte. Nu a scris. Mai te afli aici? Surprize cu Andreea Marin. Nu te mai afli aici. Deci ești o nesimțită fantomă mică. Ești o nesimțită, n-am văzut așa ceva. Pe lângă că harta asta e foarte, foarte grea, tu te mai și muți. 18? Să-mi spui că ești aici, că te sparg. Nici măcar ne-a atins ușa asta. N-a atins ușa asta. Bă, pe hol nu e sigur. Pe hol. Nu e sigur. Nu e pe hol. 22 de grade, deja e caniculă. În camera asta. Nu, frate, tot aici ar trebui să fie. Da. Freezing-ul aici este. Poți mâna pe aici? Zi-mi sincer, ești un demon sau te joci cu sufletul meu? Deci ai un freezing. Ai un freezing, ești foarte timidă. Foarte, foarte timidă. Nu știu dacă am două cărți. Ia să punem, să mut astea mai pe aici, așa. Tare mie că ești un shade mic. De fapt o să mut așa, pare mai bine așa și cartea o pun în partea asta lantă. De fapt așa, e perfect așa. Pentru shade îmi trebuie MF level 5. Bineînțeles. Am fost de fantomă pe columnare. Deci detectați prezența fantomei columnare. Lumânare se stinsă și fantoma nu a fost detectată. Înseamnă că s-a stins de la sine. Tare mie că e un shade. Mă duc, pun lumânare aici așa. Și vin și o aprind eu mai târziu. Ok. Da. Ce o să fac foarte bine. O să închid ușa. În caz de fantoma se va muta, practic va trebui să atingă ușa asta ca să iasă. În caz de ușa deschisă, înseamnă că a pus mâna și a ieșit. Am blocat-o cum ar veni. Bă, dar stai așa, măsesc lumina la ea în cameră. Normal că nu am stins-o și eu... E bine. O închis și pe asta. Să fie sigur. Seamănă cu un shade, ce-i drept. La cum prezintă până acum e un shade. Ia să ne uităm. Un dot, o sferă, nu știu. Dăm ceva, până nu vrei să-mi dai. Mi-ai dat doar frâni și atât. Bravo! Sfera, uite sfera. Sfera. Și te-am dat cu o sferă. Ar putea fi astea 4 fantome, doar că Mimic îți oferă sferă, care este o sferă falsă. Pentru Mimic mai trebuie Spirit Box și componente. Va trebui să mă duc să discut ceva personal cu ea și intim. Nu mai au pastilă acum că am. O să o bricheta, ca să mai prind o dată lumânarea aceea. Nu. Ba da, că nu o să meargă să le prind pe amândouă. Din ce am observat, lumânarea nu poți să le aprind pe amândouă, poți să aprind pe lumânare că sunt deja în casă existente deja. Așa că o să iau o brichetă ca să aprind lumânarea direct. Las ușa deschisă în caz de ceva să pot să fug repede. Mă trebuie să iau după aia încă o lumânare ca să mă duc să caut special, pentru că nu l-am găsit. Ok. Are you here? Where are you? How old are you? Are you friendly? Foarte bine. Foarte bine. Cu Spirit Box Oreo. Oreo, dacă mi-a dat amprentă, este Mimic. Da, mai. Deci dacă atingi ușa asta și mi-a dat amprentă, ești Mimic.
Ce ai făcut? Ce mi-ai bipăit în ureche? Ai da pui mei, știu că lui Orio nu-i prea place focul lui Orio. Lui Orio nu prea place focul. Bă, ușa asta ce-i drept, nu prea o atingi. Adică, scuză-mă. Ai atins ceva aici în dreapta mea. Ok. O să folosesc acea strategie asta așa să-mi iau aici. Și fii atent cum o să pun un VU. Nu. Merită mai în spate pus. Perfect așa. Dacă se atinge această ușă o să-mi dai amprentă. Știi? Deci știu că este Orio sau Mimic. Trebuie să-mi las o mică amprentă. Ca să știu sigur că ești Mimic. Ce o să fac eu acum? Da. Cu siguranță o să mai iau o pastilă. O să-mi iau o lumânare. Și o să mai iau cu o cameră. Astfel încât fac o poză fantomă sistema în timp ce fantomează un jucător. Tot acolo ai rămas, aparent. O să mă caut, să caut de temă special cu lumânarea ca să nu scade sanity-ul. Ok. Poftim mai temă special. Ok. Nu e cel mai preferat mai item special din câte am văzut, da. No. Deci dacă îmi dă Hanging Man sau nu mai știu cum se numea, nu te atacă instant. Deci măcar nu dă Hunt, ea te atacă instant. Mi-e foarte urât să folosesc, nu să folosesc aceste iteme. Nu vreau să mor. Ok. O să mă iau sare ca să fac poze. Da, deci ești un nou, dacă nu vrei să-mi dai amprente deloc. Mă fug repede și o să iau sare, fie atent, face manevra de aia șmecheră. Sanity-ul foarte bun. Sare. Și o să mă duc să-ți fac poze la pași, că altfel nu. N-ai cum altfel. O să-ți aprind becul. O să-l dau like-ul de ca așa. Ok. Nu pot să cred unde. Nu pot să cred că am pus sare și am aruncat aparatul. Bă, chiar sunt cretin? Ok. Mai bine acum? Am căcat în sare. Mai e freezing aici? Da. Calcă și mie în sare ca să fac niște poze. Te rog. Mulțumesc. Pașii. Da, am înțeles. Ok. Mi-a dat câteva poze ce-i drept. Trebuie să fac chestia cu... faceți o poză fantomei asta. Nu. Nu o să fac. În schimb, folosește mai în timp ce fantoma avează un jucător. Asta cred că pot să fac, dar nu... Pe harta asta ce-i drept?
Nu prea știu unde să mă ascund în afară de locul acesta. Nu, că locul acesta este blocat acum. Aici te vede fantoma. Deci aici unde puteți să ascunde liniștit e blocat. Nu știu, să caut un loc mai așa mai bun pentru ascuns. Dar nu prea știu pe unde, ce-i drept. Du-te, dracu. Du-te, dracu. Mi-ai mânarea cu când aveam o mână. Nu, du-te, dracu, de aici. De ce umbli după mine, măi? Măi, nebunule, mă, care ești un nebun. Du-te, dracu, de aici. Du-te, dracu. Nu mai mă joc cu tine. Nu mai mă joc cu tine. Du-te, dracu, de aici. Băi, știu, deci nu, ăsta este Oreo convins pentru că la Oreo nu-i place flacăra de neam. Nu suportă flacăra și o să facă orice ca să ți-o stingă. Și mai ales dacă ai sinitul foarte scăzut, în momentul când stinge flacăra, îți dă și hunt. Dacă ai flacări, ai mai multe lumânări aprinse în același timp, simultan, flacările acelea vor reacționa ca un crucifix. Cât este flacăra aprinsă, el nu îți va da hunt. Va trebui să le stingă pe toate în camera respectivă ca să-ți dea un hunt. Oreo. Și asta este un Oreo. Ia uitați. Deci n-ai cum. Deci n-ai cum. O să-mi iau mâna înapoi că bricheta, că am lăsat pe jos ca prost. Deci n-ai cum. Asta e un Oreo convins. Deci n-ai cum să o dai cu un Oreo. Eu o să vreau să mai fac niște poze la pași, Mr. Oreo. Nu, dăm bricheta înapoi în cază... ok. Nu, că n-am pus deloc bine aceasta. Unde este... aici. Nu prea am pus deloc bine. Ce crezi că n-am apărat, nu? Dar știu de l-am lăsat, e aici? Da. Nu, ăsta e ăla cu 0. Ok. Băi, stai așa. Nu, că n-am apărat, degeaba faci tu pași, că n-am apărat. Cred că l-am lansat ca idiot un dubiț. Da. Ok, știi ceva fucked up. Ok. Deci dacă n-ai Hanging Man, jur că ne supărăm rău de tot. The Tower. Ok. Poate reuși să scap de Hanging Man dacă mă trag repede. Mamă! Ce emoție am. Nu-mi da Hanging Man. The Tower. Nu-mi da Hanging Man. The Devil. Ăsta a fost un event. Am tras eu repede ca prost. The Hermit. Nu știu ce înseamnă The Hermit. The Tower. Nu da Hanging Man. Ok. Mă întreb cât senti mai am acum. După toate cărțile astea. De frica de Hanging Man. Aia e cea mai periculoasă carte din tot jocul. Nu mi-a scăzut foarte mult sentiu. Va trebui să îmi dea un event pe cont propriu. Coai. Nu știu unde am lăsat aparatul. Al doilea aparat. Nu știu unde am lăsat. Mă să-l caut.
O să stau întuneric ca să scade și sanity-ul, poate îmi dau un han ceva, nu știu. Dar am prea și unde să fug pe harta asta, asta e problema, că nu prea am jucat-o. Prea am jucat harta asta, ce-i drept, și nu știu unde să fug. Ok. Nu, aparatul de tot pe aici este, dar nu știu unde l-am aruncat. Ok. A călcat în toate astea și eu n-am avut aparat. Și n-am aparat să-i fac poză. Nu știu unde dracu l-am aruncat. Deci nu, jur că nu știu unde l-am aruncat. A aruncat pe aici spray-uri, a aruncat... M-a zăpăcit pe mine. Aparat. Deci nu pot să cred că de autist sunt de nu știu unde l-a aruncat. Mr. Onryo. Nu pot să cred tot aici. Unde dracu l-am aruncat? Mi-a călcat pe aici. N-ai cum să dai cu mine, mă. Deci n-ai cum să dai cu mine. Dă-o dracu, dă-l dracu de Onryo. N-ai cum să dai cu mine. Eu sunt problema. Spart oglinda. Mă, pe la bucătărie, unde dracu l-am aruncat? Doamne, pupu stalpa ta. Ok, am auzit fantoma undeva în zona aceasta. Deci, chiar dacă e sus camera, e acum e undeva pe lângă mine. Ok. Din păcate am sentit prea bun. Deci mult prea bun. De fapt nu l-am dat prea bun. Mai este aici? Mai este aici? Bun, șacalaca nu mai este aici. Ok. Poze nu prea am poze. Că nu știu unde e aparatul. Ok. Cum să fac eu să mă atace? Pentru că cărțile de tarot nu mi-a dat nu mi-a dat deloc ce voiam. Un event sau un han, ceva în bine, că nici mi-a fost și mie frică să stau în casă, mi-e foarte frică de Hanging Man, care e cea mai periculoasă carte, am mai zis o dată. Îți dă kill instant. O să stau în întuneric. Ok. Stau în întuneric. Și deja a pornit huntul. Și de ce sunt o să mă spun chiar aici? Uite că vine de jos. Da, e că de sus, pardon. Hello! Hello! Ok. O să fug acum, cred că am făcut aia. Stai așa că nu vreau să mă uit acum în cameră. E că nu da hunt așa de repede, dar totuși. Da, am făcut o poză, nu-i mai fac. Poză nu mai fac, că nu... În primul rând nu găsesc aparatul, nu de alta. Nu știu unde l-am aruncat. Știu că este un Onryo. Tot acolo se află. Bă, îmi place cum s-a mutat deloc jocul ăsta. Deloc s-a mutat fantoma.
Ma, nu pot să cred. Mimic. Cea mai răcită fantomă, deci cea mai răcită fantomă, firea dracu să fie. N-a dat amprente, n-a dat nimic, dar e mimic. Cum ai vrea mă să scăpă că nu te amprente? Firea mai ca aia dracu. Ce-i drept, mi-a închis ușa atunci, dar mai uitat eu de UV,